prieteni, mă regăsim la un nou episod de stand-up. Astăzi ne vom juca cu un invitat. Un jucător. Deci, da, vorbim pe Discord, ia zici tu ceva să tăi pe oamenii ăștia. Bă, vreau să vă spun ceva. Dacă nu dați like, subscribe, îl chem pe Vericu și vă desumflă roțile. Bă, nu știu cine era Vericu, dar... Ia zi ce selectez, ce mapă. Aia cu 1 HP? Ca să mergem mai repede, ca și cum avem 3 picioare. Da? Bine. Ok, hai să dăm match. Astăzi ne vom juca 1v1 cu Filip, așa îl cheamă. Da. Bă, zi câte like-uri să strângem, la episodul ăsta? Am văzut că am sezon episod 13 și vreau să trecem la 16. Fix 16 like-uri. Hai, că mi-am ales să Bă, 16 like-uri e prea de tot. Zici tu o sumă mai corectă? I-am luat și un SP. Măcar 4 like-uri, am spus eu, hai, lasă. Deci, la mine, la voi se vede că se încarcă greu, că eu mă joc acum de pe tabletă. Și tableta asta, vorul nostru, ne-a făcut-o praf. Da, ne-a făcut-o praf. Cum adică Bine, mă, suntem frați, e plecat undeva. Altundeva, pentru că se aude urât și vorbim pe Discord. Bă, lasă-mă în pace. La ușită în cap. Stai, bă, nu mai văd nimic. Da, aia a fost trolling. Da, și după episodul ăsta o să mă antreneze. Să că avem și 1 HP. Bă, te rog frumos, hai să jucăm numai cu sniperul, că ceva ce lag la mine. Eu cu nou scop, că sunt și bun. Pot să trec cu SP-ul. Da. Bă. Te bun. Unde ești? Copii toxic? Nu. Nu te miști în lag, te miști în ca o poză. O bună să Stai pe loc, stai. Ha? Hai cu cuțite. Hai la mă. Bă, stai, bă. Bă, dar nu înțeleg, tableta asta nu e de zăbos. Păi și eu mă juc cu lag. Nu este mai de buget, dacă nu știați. Bă, dar ce faci, bă? Un hacker. Nu e hacker. Hai să punem... Nu acum. Nu vrei să punem și un thumbnail? Un thumbnail. Așa. Hai, mă, că vreau și eu să dau cu acau cu ceva. Nu ți-am dat glonț. Nu ai murit. E normal că aveam scurt. Nu, că nu ai. Mi-e greu cu sniperul că am și lag. De data asta joc cu FAMAS, cea mai slabă armă din stand-up. Și la tine în bază. Bine? Și. No problem. Bă! Eu știi care faza că eu am un sticker și de hai pe mijloc. Bă, dar nu văd! Lagul ăsta nu mă enervează. Hai să te antrenezi cum să nu mai ai lag. Te uiți la tutoriale cum să-ți crească frame-urile. Asta a fost cu Bolan. Nu a fost cu Bolan. Oricum, e să-mi iau M4? Nu iau, că îmi place să iau cu M4 2. Pe unde vii? Pe unde vreau mușciuleu. Ai auzit-o? Da. Bă! Hai la mine în bază. Vreau cu blocul. Hai la mine în bază. Bine că m-a spawnat acolo copile.
Cum ai armură? Tu nu ai armură. Nu cred că cu armă foarte neprecipută. Că sunt la tine în bază. Bă, dar nu trage! A fost timp. Tabletă proastă! Eu cu acau, eu, tu? Fii atent, hai să arăt un mic slot. Uite, un mic slot. Da, știu. Opa. Hai, jocul meu cu blocul. Sunt la tine în bază. Uite la mine. Ia să ieși. Bă, cum ți-am dat? Oricum armă mai bun ca tine. Bă, tu sari? Da? Poți. Am învățat o schemă. Asta e schema din Berceni. Stai un pic. L-ați văzut mă pun pe Kraus. Lasă-mă să mă pun pe Kraus. Bine, bă, bine. Hai că am jucat-o la mișto astăzi. Am ajuns la tine în bază. Bă, Am voie să stau ascuns. nu te hack. Ai jump boost. Nu ai 7 secunde. Vezi că sunt la tine în bază. Bune? Copile. Hai că 7 secunde. Poți să-i că ți-am zis la meci. Nu, nu. Deci, am câștigat. Hai, dăm tot goldul tot. Da. E 9-9 același scor. Ei, nu știu acum. Vrei tu să... Bine, deci și cu lag îl bat, fraților. Și cu lag nu știe de nimic. Eu am avut culoarea și la care culoarea înseamnă că l-a câștigat. Zi-mi ce game... Și la mine la fel a fost cu culoare. Vrei pe plante? Sau, nu că după aia plantele e prea cu emoții, că te se dai diffuse după aia bubule. Și îți fac și lag și chiar nu vreau. Da. Zi-mi ce hartă vrei. Sandstone? Nu sandstone? Ok. Știu o scurtătură până Asta acolo. încă nu-i dau meci. Ce? Să nu intri pe nicio echipă. De ce? Astfel. Până nu intru și eu. Pentru că altfel o să mi apară moștri. Da, ce credeți că mi s-a întâmplat? Într-o zi Am vrut și eu să mă antrenez la ținte. Și nu era liniște totală. Ce credeți că s-a întâmplat? M-am scos de pe joc și mi-a apărut și un jumpscare. Am făcut ce, bă? Puteți să vezi cum a venit. Și a venit. Ce s-a întâmplat? Mi-a zis să nu mai fac de astea. Ce? A zis să nu mai fac de astea. Pentru că mi-a tableta. Că, da, deci mi-am băgat un pic ca să auzi bine pe Discord. Bă. Da, de-abia acum. Ai internetul slab. Te dai așa buruit. Damian, dă și tu ăla mai încet. Că nu-l aud pe ăsta pe Discord. Și ne-ai Damian, dăm fi. Gata, am intrat. Mie-mi place să joc la șete. Apropo, Discord-ul nu e o problemă. Vezi că sunt în A. Ți-am dat cap. O schemă tradițională. Oricum am M4. Da, sunt tot în A. Încă plantez. Bă, am pus și un emoji.
să-i țin la mine. Ok, cred că e prea de tot. Da, am auzit, copile. Ce ai auzit? Nu mai vorbi de astea, vezi că... Să te uiți și tu pe harta unde e. Nu știu unde. Nu? Bă, stai. Sus, te capotă. A fost un fel de mine. Fii atent, punem și thumbnail ca să fie treaba. Și punem și intro, care ca de obicei. Da, saltele la Twitch de Dacă o să facem 20 de abonați, vă promitem că o să facem o surpriză. Dacă jucătorii de stand-up vă rugăm să copilul toxic. Să lăsiți ID-ul în comentarii, dar sigur activ în comentarii. Da, se activează. Am și flash-ul, mulțumesc, îți dau papa. Jucam cu Digger. Ok, acum vine armele care trage. Hai să vedem. Ia să-i dau exit pe server. O să aveți o surpriză minunată și lipicioasă. Ți-am dat-o? Nu? Da, ce credeți? Ți-am dat-o acum, Nu? Unde ești? Da, dar eu te-am lăsat. Uite-te la bombă. Oricum e 1, 2, hai. Vezi că... Am două. Hai că am M42 și am spus că mă ține în suspans. Dar mi-am dă și tot la mai încet. Bacă-l dă tare, bacă-l dă încet. Asta mă enervează la fratele meu. Uite când ne-am uitat noi, dar nu am filmat. Mi-a dat un flash și am făcut Eu uite cum eram aici pe crouch. Uite ce vă povestesc ceva. Eu cu David, când ne jucam pe un server singur, veneam unul meu care duce, mi-a dat un flash și am făcut o retră. Am făcut imagine. Nu? Iar că tot acele scheme fac. Am mai diffuse. Difuzează mai bine. Oricum e 3, e 2-3, adică eu am 3-2. Dacă e egalitate. Dim când îți dau flash. Ce? Ți-am dat-o? Nu? Cum ai dat în perete? Unde mă bomba? Sus pe capotă.
repede. Difuzează. Bine. V-am și lag, că face pi. Ok, gata, că acum Dacă vrei, nu mai trag așa, iurea. Dacă dau de... Ia, dacă dau de grenadă, să face la gheață. Să mă uit. Hai, sunt. Ia, să-ți cu lag? Nu? Da, mă. Dar cum omori? Mamă, dar numai cu arma aia joacă, mă enervează asta. Păi dacă mi-o dă și are două grenade. Și nu am cât să zic ca omul meu. Să le întorc, nu am schimb pe aia. Cum adică, mă? Hai că am șaca. Cu două grenade. Oh, și am aca. Cu ce? Cu două grenade? Nope. Lemni? Păi acum o să mai ajung și Sunt în B. Nu, glumeam, sunt în A. Nu, copilul! Dar de unde știu tu pe acolo să vii? Apropo, vreau să știu o schemă. Acum e momentul secret. Mai să mi arăt o schemă? Da? De unde să vin? A. Da, e și perfect. Și ea? Da, sunt în A. Să-ți dau o grenadă pe A, ca să fiu asigurat că ești pe A. Că după... A zi pe bun, pe ce ești? Pe A. Copilul. Mi-a dat normal. Ți-am dat-o? Nu. Da, n-ai venit. Glumeam, sunt în B. Care de ce? Te-am văzut copilul. Unde erai? Mai și bubuiul ăsta. Cum am? Oh, am luat un sniper. Ia-mă. Sunt distos. Dacă nu știți, eu am o mod Din care cauza pot să ta. mă uit la David. Și de asta zic chestia asta. David? Hai nu, mă, dacă nu știi, pot să mă uit unde ești. Șmecherie, pot să știu. Lasă-mă să mor că vrei să-ți iau skin-ul sau pe Lidl. Da, sunt 100% sigură. Îți dau și skin-ul pe M4-ul meu. Îți dau skin-ul pe M4-ul al meu. Toate skin-urile mele. Dacă tot îți place ție M4-ul ăsta al meu, că mie și eu când place. I-am dat 7. Te-am dat? Puteam face tot. Bă, dacă știu, bă, nu știu, dacă pune-te și tu pe crouch când te atacă cineva. Păi da, mă, dar eu nu am timp, că am puțină viață. Fiate, gândește-te cât de repede trece timpul. Da. Mama, că am dat? Am dat? Nu. Acum nu o să ghișești unde am pus bomba. Am aruncat-o. Niau. A găsit-o.
o grămadă de skin. Hai că-mi iau un scop și ridică pe data asta. Bine, și am avut varianta asta, dar nu. Îmi poți să dai skin să pădigul ca să simt eu mai bine? O să te sigură să ți-o dau. Mai mult digă. Nu, niciodată nu o să ți le dau. Ai auzit-o? Dar mi-am dat și tu telefon. Deci, fratele meu... Mamă, dacă îmi dădeai acolo nou scopul, să mă râde, nu îmi miream. Miream. Da. Aoleu. Vezi că sunt în apă? Ai văzut-o? Mamă, că tu trișezi! Și eu mi-am dat flash-ul singur. Băi, dă kick. Să mor. Dă kick de pe server. Nu, stai cu minte. Disconnect. Stai că îi dau în... Ia să se față. Stai că îi dau înapoi. Ia scopul ăsta că m-a Deci, de ce ai ieșit? fii atent, am niște meri. Că de obicei nu pierd la meciuri. Am rang, am counter terror. Tu știi cât rank am eu? 30. Da. Global Elite. No. Hai, dacă tot am zis că după videoclip, hai să mă antrenez singur. Nu, hai să ne antrenez acum pe videoclip. Mai avem de filmat 10 minute, deci ne ajunge. Eu zic să filmăm și noi. Poate... O, mă, că va dura o grămadă de editat. 32 de minute am pus, că nu... Slavi că vreau să... Și câteva secunde ca să pot să ies. Să opresc episodul. Da, ca să nu mai stăm mult, o să fiu. Băi, zi-lu, frate, să dea mai încet. Telefonul ăla că nu-l aud. Nu te aud, să vedem dacă te aud. Te aud bun? Auzi, Damian? La Facebook, o să trag, o să ne fac bine. Ai făcut cuțitul? E bine și cu cuțitul? Da, da. Deci și în pereți. Nu? Trag și în pereți. Asta e cea mai bine taxă, așa se poară să trag în pereți. Da, dar Dar până facă mie, am intrat și eu. instant technique. Bă, Ca să știți, noi filmăm scurt pentru că avem și școală, avem și chestiile. Și vă ajutăm mult dacă am face 7 înapoi 6 abonați, pentru că dacă nu știați, Nicolas copiază de la noi. Este vornos. Și e foarte enervant chestia asta, nu aveți. Dar oricum el nu se joacă stand-up, așa că stăm clar. Liniștiți. David? Vin cu anul B, că stăm B. Te invit? eu sunt în A. Hai că vin eu la tine, sau vii tu? Vine amândoi, haide amândoi. Uite că vin pe aici. Ai auzit-o? Da? Gândești? Totuși, hai să ne dăm. Te auzi. Ho! Încet, că ți-am văzut. Eu cu CPU. Eu cu digălul. Hai să dăm drumul la antrenament. Deci prima dată vin un cu A să-ți arăt cum se Poți dă. să mă să-ți dau un flash? Ți-am dat? Da. A Unde fost ești? așa de abulan. Bă, vreau să vin un cu A mai întâi să te arăt. Am primit Unde și ești? lag. Bă, da. Șeful!
joacă cu... De ce ai plantat? Nu, eu știu cum plantează. Fii atent. Hai să jucăm, dar să jucăm corect, ca să mai facem de-astea. Asta a fost doar așa de prosteală. Și mai țin minte videoclipul ăla cu CSGO, care l-am făcut eu și am înjurat, dar nu mai înjur. M-am învățat să mai înjur pe videoclipuri. Opa! Ți-am dat? Da, hai să mai mă bat. Să mai... Mamă, am bat! Hai să mă antrenez! Hai să mă antrenez și asta, mă, domnul meu, nu iară. Da, bă, da. Pe bune. Așa, eu cu fama sunt. Cea mai slabă armă din stand-up. Vino cu asta să te învăț prim. Cea mai simplă chestie, vino cu asta să te... Lasă-mă să-i dau diffuse, ca să mai bubuie. Dacă îi dai diffuse, câștigi. Vino cu asta cum se aruncă cu o grenadă. De unde ești, mă? Na. Vino cu a. Uite, bam. Păi și tu mori. Da, numai că... Hai să arăt cum se dă cu o grenadă. Hai că mă uit la tine. Bă, bune, frate, dacă știi ce? Cârnăcior. De acum încolo, când o să zicem cu P, dacă știți ce zic, că noi suntem țigani și râzăm, o să... Ți-am dat-o? Nu? Dar mai zis că mă înveți să joc. Da, ai zis că mă înveți să joc. La 5. Eu când fac 5. Bă, bine. Hai vino cu asta să-ți arăt cum se aruncă cu grenadele. Acum am și o grenadă. Poți să arunc arma? Și atunci fac circ. Hai vino cu la față la mine aici să nu mai ne bătem de data asta. Da, să mai ne bătem. În B, da. A, mie m-a mâncat grenada din greșeală. Lasă. Cam o să... Nu să se... Fii atent. Să-mi dai și tu una? Vezi grenada? Asta se aruncă Da, așa și bam. Tuf. Și asta se aruncă așa, bam. Că gata, mă, că mai urbit. Mă urbit. De asta se aruncă. Am jurat. Ok, gata. Te-am învățat Am și cum jurat. se aruncă cu Am grenadele. jurat. Te-am învățat cum Ești se aruncă. prost. Am jurat. Ai văzut cum se aruncă cu grenadele? Bă, Filip. Să tragi? Ai și disuflatul tău. Ai auzit? Lasă, da, Filip, eu atât ce fac. Bă, stai cu minte! Poate! Mă chiar mai enervat. Bă, bă, bune, dau să ăsta cu aia. Bă, ia mă, bă, suntem proști de înjurăm. Cam, ăsta ce-ți mă să mai înjurăm? Dau și Hai că da. Deci acum trebuie să mă antrenez. Hai că ai 6 acum. Trebuie să fii și tu. Mai chill. Bine, mă. Bă, mai e corpul meu pe aici, că vreau să-i fac schema înapoi. Dacă mai o faci, îți dau cap. Bă, vreau să-i fac bem cu caracterul meu. Cu puncte. Da. Scrieți în comentarii puncte. Hai, mă. Nu. Te-am văzut. Bă, dacă mai faci astea, te arunc pe geam. Îți bag mâna prin tabletă. Îți bag mâna prin tabletă și ce-ți fac? Bă, mai trebuie un punct. Mai trebuie un punct și câștig. Un punct? Îți trebuie 2. Trei. Dacă se termină nou. Hai să mai ne batem. Nu se termină. Ai zis că mai ne batem, mai ne batem. Bine, mă. Deci să fie clar chestia asta. Uite, copii!
Și da, bă, chiar îi dau și... Bă, Nu știu, nu, bă, asta e pentru că mereu dai în elevitări. bă, te miști mai repede decât mine. Da, la mine merge mai Da, bine. mergi pe acolo rapid. Că mă uit la tutoriale, cum să meargă mai bine și activez toate alea. Nu? Da. Sunt copil, da, pot să activez toate chestiile alea. De asta mi-e din eu. Stai puțin, stai. Lăsar că dau flash. Da, sigur. S-am dat? Nu, sigur. S-am dat neidu. Nu. Să nu mai... Bă. Omori! Hai să mă înveți să joc. Hai să mă înveți 10 minute. Că m-ai omorât. Da, mai eu cum mai am un minut. Sta, puțin. Sunt ta? Da. De unde știam? Trebuie să mă stărăm. Da? Bine, filmam și eu un episod. Hai că mai filmăm și Darwin noi. Puțin băieți. Că trebuie să edităm un pic. Am vorbit cu tatăl nostru și a zis să lăsăm să dormim. Că eu sunt bătrat. Și eu știam cine e la telefon. Hai să mai filmăm 5 minute pentru draga să... Bă, hai să nu mai mințim pe preferații noștri abonați și să le spunem adevărul. Suntem unul lângă unul, adică vorbim între noi, aproape. Deci el a venit la mine acasă. Hai că da, mă, cei când sunt adoptat. Suntem Francis 3. Da? Cred că filmăm pe aceeași canal și se vede. Da? Și hai să mai filmăm 5 minute suma noastră de abonați. Oricum nu durează multe editinguri, cam 15 minute și gata. Ce zici? Bam. Și fii atent. Mai film... Bine, să ies puțin. Deci Filmăm o să fix pun pauză, suma... să mai filmăm pentru încă 30 de minute. 5 minute fix suma abonaților noștri. No. Scrieți Încă 9 minute. Gata, am revenit. Acum mai putem să filmăm 9 minute. Deci nu uitați să ne scrieți luare din comentarii. Hai de data asta. Nu știu. Acum hai să dăm... Nu știu, dăm pe public. Acum. Ca să nu fie unul la greu și unul la alea. Adică intrăm la albastru, la CT. Da, Filip, aici, la... Vale. Nu știu, mă, vreau la CT. Uite că am intrat la portocaliu. Se intră la CT. Nu, asta e lucru. Unde ai intrat? La portocaliu, unde mi-ai zis. Ce-mi place aici? Da, puțin să dau puțin mai încet că se aude. Amin. Nu mă las să joc să intru la tine. Să intru în echipa albastră. Ei, lasă. Fii atent. Vă bat pe toți cu digălul. Nu, că tot ăia face așa. Da. Da. E pistolaș. Dacă și-a luat digăl, am mințit. Mamă, ce lag, ai mai mult lag ca mine să mor eu. Ok, cu de-asta. Cu SP-ul joc. Dar n-am altceva. Acum am plecat să învăț. Mi-am dat pe singur, mă crezi? Bă, unde? Ai murit? Da. Pot. Aha, uite cum... Și cum m-a omorât. Mamă, ce mănuși mișto are ăsta! Dă-te încolo! Și o pereche de mănuși? Că e la... Mama, are și caramel.
pe jocul Diggle. Hopa! Ia te zici tu ce am eu aici. Da. Uite, te laud. Nu încerc să mă laud, dar am o mică mânecă. Și te să dai difuz. O să aștept. Bă, Ți-am dat oh. Sorry. Scrie în chat. Vă cere scuze că eu sunt creatorul jocului. Uite, facem o diferență. Puteți să dăm first schimb. Dacă vreți, puteți să facem o reacție la comentariile voastre, vezi? da, putem. Doar că o să ne ia ceva să edităm și poate o să facem. Mamă, ce skin nebun are ăla. Și scrieți-ne în comentarii dacă vreți să facem o serie cu Stello. Mie-mi place. Nu glumă. Skin are ăla. Îți dau... Hihi. Era cu fama să este. Nu că m-au umbrut cu grenada. Am avut scris. Bă. Uite, unul din echipa mea e Carambit. Ce m-am dat? Dar ce pe? Unul dintre ei mei are skin după Carambit. Unul din echipa mea are skin după Carambit. Ok, gata că prea v-am lăsat. Da, 100% sigur unde e smoke. Opa! Ți-am dat câteva hinturi. Și cum i-ai dat? I-ai dat hit. Mamă, se mare! 6 hoți pe ce ăsta, mă! Lumea în joacă. Bă. Bă, n-am știut că nu pot să rămâi fără nuanțe pe... Da, am uitat. Am avut o filipsisă că vrea să se adu schemă. Am dat și eu. Filip vezi colțul ăsta like, da? Tu ești în echipa mea? Nu sunt în albastru. Ești asta? Da, bă. Bă, dar tu ai ideea pro. Păi, să spun ceva, eu am unul în echipă care are Carambit. Și? Are și skin pe... Dar nu e corect, că ne lasă pe noi o secundă înainte. Păi și eu am lag. Ok? Ce era cu Carambitul lui eu? Nu-i corect. Nu-i corect, e păcat. Dar tu ai ideea pro. Contează cât de... Scrieți în comentarii. Nu contează. S-a blocat. Da, că la Caramit. Cred că ai mei fac lag. Să-mi bag. Asta te omor eu și după aia... Da. Gabă. Cred că atât a fost episodul, guys. Nu, mă, nu! Să punem și thumbnail-ul. Ai uitat? Să punem și thumbnail-ul.